Salutare! Astăzi îți voi povesti parabola creionului. Înainte să-l pună lângă celelalte creioane, creatorul său i-a spus: dacă vrei să fii un creion de succes, va trebui să ții minte 5 lucruri extrem de importante. 1. Vei putea să faci lucruri extraordinare doar dacă vei fi ținut în mâna unui mare artist care știe ce face. 2. Din timp în timp vei experimenta o schimbare dureroasă, însă toate aceste schimbări te vor ajuta să fii un creion mai bun și mai ascuțit. 3. Orice greșeală ai face, poți să o corectezi. În viața ta vei face greșeli, dar nu uita că există posibilitatea ca acestea să-ți fie iertate. 4. Indiferent ce culoare ai, ceea ce contează este în interiorul tău. Și 5. În orice situație a vieții, va trebui să lași o urmă clară, ca ceea ce vei desena sau ceea ce vei scrie să fie frumos și inteligibil. La fel și ție și mie, Creatorul nostru ne spune 5 lucruri foarte importante astăzi. 1. Vei putea să faci lucruri extraordinare în viața ta doar dacă te lași condus de cel mai mare artist, de cel care știe ce este mai bine pentru viața ta. 2. Omule, în viață vei experimenta uneori niște schimbări dureroase, însă toate acestea sunt doar pentru ca să te facă mai bun. 3. Orice greșeală ai face, poți să o corectezi. Aceasta poate să fie iertată dacă apelezi la cine trebuie, dacă îți recunoști greșeala și dacă nu o mai faci. 4. Ceea ce contează nu este exteriorul tău, ci este interiorul tău. Omule, nu uita niciodată asta. Și 5. Omule, în orice situație a vieții ai fi, nu uita că trebuie să lași o urmă inteligibilă. Trebuie să lași pași clari, pentru ca oricine vrea să te urmeze să nu ajungă într-un loc rău, ci să ajungă doar în cel mai bun loc posibil. Acestea fiind spuse, nu uita, ești capabil să faci lucruri mari, dar ai mare grijă cine te conduce.